Incredibil! Bună seara, internet! Suntem la episodul 4 de Unde dai și unde capră. Aoleu, ăștia-s? Păreți așa, Backstreet Boys din Mediaș. Avem 4 comedianți. Bitch, please. Profesionism, am zis. Eu uneori exagerez, dar acum chiar e gravă. Mai mult, cam ăsta e nivelul. Mușcă-mă de deget. 45 Macea, 45 Boltu, hai beli pula. Alo, colegii, care vine să spargă gheața? I-am dat 5 play de microbuz. Deloc? Ești magnat cu laudă. Slab. Am fost peste tot, inclusiv Câmpina. Bun, oameni buni, hai să chem așa. Unde dai și unde capră, aproape bărbați. Îți mulțumim frumos că ați venit pentru ultima oară la această emisiune. Like, share, subscribe, dați un comentariu.